Salut și bine am găsit la un nou episod din seria noastră de Clash Royale. Hai să continuăm și să vedem ce putem face în episodul de astăzi. Astăzi vom face un unboxing și după ce închei acest episod și îl pun pe YouTube, va mai apărea unul de Clash Royale. Ok, avem două chesturi, adică un chest de aur și două free chesturi. Hai să încercăm unul cu 32 gold, ăsta mi l-a plăgeasă, Welic, curai, ăsta nu știu cum se numește, așa gold, minioni, bombări și ăsta. Acum să vedem ăsta de gold ce ne dă. Bani, like, Spear Goblins, Tombstone, Goblins, atât. Și eu mai am asta. Și avem niște chestii, ne putem agrada niște chestii. Hai să-mi iau câteva. De ce nu? Hai mă, nu mai am gold. Apoi ne-am consumat în 2 secunde banii. Deci dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, să vă abonați, iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!